un caiet laminat pentru copii de la 2 ani. Conține 4 pagini. Este pentru figuri geometrice, dar de asemenea și pentru potrivire culoare. Sunt atașate cu scai și le putem folosi foarte ușor. Le scoatem pe toate și apoi spunem copilului: pune cerc sau potrivește cerc, și copilul potrivește cerc. Și la fel cu celelalte pe rând. Sau le putem scoate absolut pe toate, iar copilul potrivește în funcție de culoare și forma geometrică. Tot așa îl învățați și să le denumească. Mai întâi spuneți să potrivească cerc, să potrivească dreptunghi, să potrivească pătrat. Apoi puteți să-l întrebați ce este și el să vă răspundă dacă deja vorbește. Caietul este disponibil și costă 40 de lei.